Aleg să fiu un om retras, sălbatic, ar zice unii, să-mi bag imperfectul nas în oala mea, nu într-a lumii. Aleg să fiu un om aparte, ar zice alții arogant. Pe puțini să-i țin aproape, iar pe restul elegant să-i păstrez mai la distanță, fiindcă viața mi-a arătat că omul îți râde în față, dar când lași capul plecat, scoate sabia și ți-l taie, pentru că gândește altfel. Ori te înjunghie în măruntaie, că ești sincer, nu Michel. Aleg să fiu un singuratic, să spun mereu ceea ce cred, chiar dacă a limbii jăratec mă va face să și pierd. Aleg să fiu fără de mască în lumea asta de actori și să-i privesc cu gură cască cum se mai mint zâmbitori. Singuratic, de Andrei